Cea mai mare realitate este Iisus Hristos și cuvântul Său veșnic. Tot ce a spus Dumnezeu se întâmplă cu exactitate. Profeții biblici preziceau și descriau cu exactitate ce se întâmplă astăzi. Profetul Isaia scria despre ziua judecății cu 2700 de ani înainte de vremurile de azi. Iată, vine ziua Domnului, zi fără milă, zi de mânie și urgie aprinsă, care va preface tot pământul în pustiu și va nimici pe toți păcătoșii de pe el. Căci stelele cerurilor și Orionul nu vor mai străluci, soarele se va întuneca la răsăritul lui și luna nu va mai lumina. Voi pedepsi, zice Domnul, lumea pentru răutatea ei și pe cei răi pentru nelegiuirile lor. Voi face să înceteze mândria celor trufași și voi doborî semeția celor asupritori. Voi face pe oameni mai rari decât aurul curat și mai scumpi decât aurul din Ofir. Pentru aceasta voi clătina cerurile și pământul se va zgudui din temelia lui, de mânia Domnului oștirilor, în ziua mâniei lui